Tatiana Popa s-a născut în anul 1942 în satul Palanca, Călăraș. În 1982 absolvește Școala Superioară de Cultură din Leningrad, specialitatea culturologie. În 1994 face parte din Uniunea Meșterilor Populari din Moldova, iar în anul 2000 fondează Muzeul Casa Părintească, în locuința unde a și copilărit. Pe lângă multitudinea abilităților de care dă dovadă, Tatiana Popa se ocupă și de readucerea la contemporanietate a unor izvoade, meșteșuguri și tradiții ajunse pe cale de dispariție. Un lucru care cere mult timp. Complicat nu, dar migolos, se face foarte încet. Iată un covor așa mare, poate fi lucrat de două femei timp de 4 luni. Dar se lucrează 6-8 ore pe zi. În schimb, este o plăcere atunci când lucrez. Este într-adevăr procesul curativ în timpul lucrului și însăși produsul său, de cum a terminat covorul, este curativ. Eu cred că covoarele care se află în fondurile Muzeului de Etnografie, care mi le-au arătat vreo 20 de ani în urmă, domnul Bălteanu, fiind încă atunci colaborator științific al muzeului, găsite în raionul Fălești, și după asta nu a mai făcut nimeni covoare de astea. Eu așa cred că moldovenii au pierdut interesul față de aceste covoare, pentru că covor pentru moldoveni este element decorativ. Și nu numai decorativ, el este element ritual, tot. Acest element este curativ, ceea ce s-a pierdut. Și apropo, acolo sunt făcute din lână naturală. Eu am încercat să fac cu lână naturală toarsă. Ele se fac bombate, frumoase, dar puțin mai moi decât cu lână care o luăm noi acum. Și atunci ele nu au efectul acesta curativ. Adică sunt moi, dar sunt foarte frumoase. Cel mai mare secret al covorului în bumbi rezidă în faptul că la confecționarea lui se îmbină două meșteșuguri, țesutul și cusutul. Începutul este ca la război, se urzește cu ață de bumbac, iar fiecare motiv este cusut cu un ac special. Acum vedem un proces foarte interesant, urzitul covorului în bumb. De fapt, covorul în bumb se țese pe un suport special, pe un stativ, sub formă de o ramă pătrată sau depinde de mărimea covorului. În cazul dat facem urzitul covorului mare, care are o lungime de 2,5 metri pe 1,60 m. Rama se face din lemn puternic ca să nu se strâmbe în timpul urzelei, în timpul lucrului. Se bat cuile la 1,5 cm distanță unul de la altul. În așa fel se formează o rozetă de 3 cm. La covor gata, această rozetă se micșorează cu 25%. Deci ea se micșorează. De la orizontală perpendiculară trecem la laturile pe diagonală și iată rozeta care se primește cu toate 6 laturi care apoi sunt îmbrăcate cu fir de lână. Deci urzitul se face cu ață de bumbac foarte dură, trainică, pentru că asta este principalul ce ține covorul și după aceea se îmbracă fiecare rozetă, fiecare latură. În așa fel se strânge ca ea, când se termine, când scoatem de pe suport, de pe ramă, de pe stativ, mai bine zis, de pe război, putem spune și așa, se formeze o bobolană, iată așa, un element care și are efectul său curativ. Că noi lucrăm cu deșeurile care rămân de la fabrica de covoare. După noi, practic, noi deșeurile le folosim la altă țesătură, este puțin mai încolo, o să vedeți, covor nițos, așa cum se face la nord. Practic, noi lucrăm fără deșeuri. Iată, așa arată covorul urzit, care poate fi lucrat și este foarte frumos fără a fi lucrat. Dacă luăm un element decorativ în cameră contemporană, care au niște idei extraordinare, pot folosi această ramă fără să fie lucrată. V-am spus că fiecare țintișoară este îmbrăcată din o singură direcție. Nu îmbrăcăm din ambele direcții, că altfel se mărește mărimea între cuișoare. Pătratul să fie egal, altfel nu se primește atunci când lucrăm. Deci, ca un exemplu,
Este un suport special pentru începători. Dar, de fapt, covorul se începe dintr-o singură direcție, merge până la capăt și nu știu dacă ați observat că pe dos nu este niciun nodișor. Absolut. Deci trece din rozete în rozete firul de ață în așa fel, ca să nu se primească nicio tăiere de ață, să nu se vadă niciun nodișor și niciun fir scos. El apare tocmai la sfârșit, la colț, atunci când ajungem. Este foarte ușor de făcut ornamentul aici, pentru că este strict pătratul, cruciulița și ornamentul geometric este foarte frumos. Iată, o singură rozetă, o puteți vedea aici sub plafanele noastre, care vor fi viitoare lumini în această sală. E făcut tocmai așa cum e o singură rozetă. Satul Palanca, raionul Călăraș, această metodă de confecționare a covorului în bumbi a fost însușită de mai multe gospodine. Școala țesutului, deschisă la Muzeul Casa Părintească, a atras pasionații de meșteșuguri și de artă populară din diferite localități ale țării. Vreau să spun că acestea sunt lucrate chiar de fetițe de 15-16 ani și sunt foarte reușite și mă bucur cum aleg coloritul ațelor, pentru că ele lucrează singuri la desen. Doamna Ecaterina Botnar este cea mai bună țesătoare, deci a fost curs de instruire și din toți acești învățăcei o am pe Ecaterina, care este toată speranța mea și toată bucuria. Muncește foarte mult, este foarte responsabilă, cu cerințe deosebite față de muncă, față de lucru. Urmare a eforturilor depuse timp de 20 de ani în domeniul salvgardării patrimoniului cultural, Tatiana Popa editează un ghid al bunelor practici numit Nodișor în Băsmăluță. Apoi lansează albumul Covorul în Bumbi, tradiție și inovație. Întotdeauna se spune că e bine să te împați cu bucuria care o faci și bine că ai în jurul tău pe cei care pot împărtăși această bucurie. Scopul proiectului este diversificarea dezvoltării socioeconomice a localității prin practicarea activităților țesutului covoarelor curative. Anume, cuvântul acesta a luat foc atunci când s-a gândit proiectul. Procesul de muncă este curativ, relaxant și însăși produsul terminat covorul este curativ. De la prima prezentare pe arena internațională, covorul în bumbi a cucerit inimile pasionaților de frumos și sănătos. Designerul german Isabel de Hillerin a venit în Moldova la casa părintească din Palanca și timp de 2 săptămâni a studiat tehnica de confecționare a covorului în bumbi. În anul 2012, pe podiumul din Berlin, a fost lansată o nouă colecție vestimentară cu elemente inspirate din covoarele în bumbi ale meșteriței noastre, Tatiana Popa.
Multe și demne sunt faptele Tatianei Popa. Ea face astfel ca fiecare om care intră în muzeul Casa Părintească să simtă că retrăiește clipele din copilăria sa, iar modelele de cusături și țesături, readuse din alte epoci, străbat spre inimile mai multor generații prin felul cum sunt simțite, muncite și redate de această meșteriță inimoasă și harnică. Acest covor l-am primit de la o rudă de la Mănăstirea Răciula. Numele scris și este anul arătat, este acel pomul veței care sub formă de vază, este pomul de acasă, cu un chenar extraordinar de bogat, cu culorile pastelate, vopsite cu culori naturale. Aici, la fel, este un mic păritar, cânipa. Ce frumoase culori sunt! Visul meu, Casa Părintească, să devină un refugiu pentru cei care nu mai au Casa Părintească, să vină să-și reamintească de tradițiile frumoase a neamului nostru. Sper eu că, demonstrând acest lucru, putem încălzi sufletele oamenilor să se reîntoarcă la cel tradițional care îl avem noi, la frumosul vieții noastre. Plaiul nostru mioritic și fără tălâncuțe și sunet de cord, nu-mi imaginez. Eu visez la o serbare a sunetului de corn, pentru că suntem în zona Codrilor, iar bunelul meu a fost brigadierul colului Silvic și spunea că suna din corn de pe pragă, adunând toți pădurarii din împrejurim. Va fi un festival a tălâncuțelor și a cornului, sunetului de corn, în timpul cel mai apropiat. Eu vreau să spun că obiceiul de Sfântul Vasile a mălâncilor noastre de aici, a Huțulilor, ei sunt moșii, păstorii și căluțul Huțulu, sunt toți în cinci, așa cu câteva rânduri de tălânci și sunetul de tălânci și pocnitul biciului, a harapnicului, persistă permanent la această sărbătoare. Potrivit Tatianei Popa, lucrurile simple și liniștite ale vieții sunt acele care ne provoacă adevărata bucurie și pace sufletească. Trebuie să învățăm să le recunoaștem în jurul nostru, atât în rândul florilor, cât și în rândul ființelor omenești. Și mii de oameni care au trecut pragul Casei Părintești și eu mă simt minunat aici la casa doamnei Tatiana Popa, meșterița care a redescoperit și a revitalizat o tehnică de mult uitată, cea a covorului în bun. Mai mult chiar,
recuperând această tradiție, și-a propus să organizeze un centru al tuturor tipurilor de țesături care au fost cândva prin aceste locuri. Ar fi foarte dificil să determin un gen anume al creației tradiționale promovat de doamna Tatiana Popa, pentru că dumneaei promovează foarte multe luate împreună. Deci este un adevărat purtător al tezaurului uman viu.